Te salut, om drag, și bine ai venit la Minutul cu Terapeutul. Astăzi vom continua să vorbim despre orgoliu, pentru că este important să înțelegem că atunci când ești orgolios, atragi în structurile tale entitățile malefice, mai mici sau mai mari, fapt care într-un târziu duce la mari necazuri și la boli. Întotdeauna adulții bolnavi au orgoliul mare, asta traducându-se că plătesc pentru ei, adică cu cât păcatele sunt mai multe, cu atât ființa este mai orgolioasă. Cu cât orgoliul este mai mic, dar totuși ei sunt bolnavi, înseamnă că plătesc pentru aceea a căror iubire o acceptă. Atunci când accepti iubirea unui orgolios, a unui malefic, practic îi dai putere și te încarci cu necazuri, cu probleme, cu boli. Ce trebuie să facem pentru a ne diminua orgoliul și a deveni smeriți? 1. Trebuie să conștientizăm faptul că suntem orgolioși. 2. Trebuie să ne rugăm în fiecare zi, iar în rugăciunile noastre către Sfânta Treime să conștientizăm cât de jos și de nemeritoși suntem în fața lui Dumnezeu, orice altă viziune asupra propriei persoane fiind total incorrectă. 3. Trebuie să punem interesele spirituale mai presus de acelea raționale și materiale, iar interesele celorlalți mai presus de acelea proprii, chiar prin aplicarea învățăturilor Mântuitorului Iisus Hristos. Și aici ar fi bine să ne aducem aminte lecția spălatului picioarelor. Adică întotdeauna să fim gata pentru a acorda ajutorul celor care au nevoie de el. Dar, atenție, nu îl impunem niciodată, pentru că în acest caz vom deveni întotdeauna agresori. Și 4. Trebuie să renunțăm la dorința și la așteptările de a fi lăudați, pentru că, la nivel spiritual, lauda înseamnă agresiune. Trebuie să recunoaștem calitățile celorlalți, dar în primul rând să nu uităm de măreția lui Dumnezeu. Îți mulțumesc că ai fost alături de mine la Minutul cu Terapeutul. Te îmbrățișez cu iubire.